Tratament endodontic sau tratament de canal la microscop? Urmărește clipul următor! Astăzi vreau să povestim despre tratamentul de canal sau tratamentul endodontic la microscop. Și o să luăm pe rând aceste cuvinte, să vedem ce înseamnă și de ce se întâmplă lucrurile astea. Pentru cei care sunt noi pe canal, bine ați venit, apăsați subscribe neapărat. Sunt Alexandra Mircea, sunt medic dentist în București. Clinica mea este Dentalist. Vă așteaptă aici o echipă completă și complexă de medici de toate specialitățile stomatologiei, să vină în ajutorul oricăror probleme ați avea pentru a vă reda zâmbetul, pentru a fi frumos, sănătos și strălucitor. Când aveți nevoie de un tratament de canal? Și ce este un tratament de canal? Și aici vreau să vă arăt puțin. Acesta este un dinte care are o carie, o vedeți aici neagră. Dacă voi nu mergeți la medicul dentist constant, la 6 luni, ca să vă facă o verificare și să vadă că toate lucrurile sunt în regulă, este posibil ca această carie pe care o aveți să avanseze atât de mult încât să ajungă la nerv. Pentru că nu a fost tratată la timp caria, ea a avansat prin toate straturile de smalț și a ajuns la nerv. Nerv sau pulpa dintelui, cum o numim noi, în popular se spune nervul dintelui. Nervul dintelui este ascuns sau păzit, practic, în canalele radiculare ale dintelui, în interiorul rădăcinii. Aici este o secțiune ca să vedeți exact unde este. Și practic caria, pentru că a avansat, a afectat tot nervul dintelui, care acum este inflamat pentru că este roșu și doare groaznic. Astea sunt senzațiile despre care trebuie să știți voi că o să le aveți. Caria doare, la început doare la rece sau dulce. Dacă nu mergeți la tratament, ea o să avanseze și o să traverseze toate straturile de smalț și dentina, adică țesuturile dure ale dintelui. În momentul în care o să afecteze mare parte din dentină, o să ajungă aproape de nerv. Ce se întâmplă? O să aveți o durere groaznică în momentul în care se apropie de nerv. Și aici sunt două variante. Fie doare groaznic, stați acasă, din păcate, nu veniți la dentist, rezistați acestei dureri extraordinare, după care această durere trece și voi ați uitat, ați zis, vai, m-a durut odată dintele tare, după care mi-a trecut. În momentul respectiv, când a trecut durerea aia, nervul moare în interior și se colorează cu negru, așa, ca să înțelegeți despre ce e vorba. Deci, practic, o să fie o carie foarte adâncă care a găurit dintele și nervul de pe interiorul dintelui și din interiorul canalului dentar, canalului radicular, moare. Varianta cealaltă, varianta optimă, este ca voi să mergeți la medicul dentist și chiar atunci când simțiți durerile respective, o să deschidă dintele și o să facă un tratament de canal. Dacă vă aflați în prima categorie, cea care nu merge la dentist și moare nervul dintelui în timp în dinte acolo și în canalul radicular, o să vedeți că după o perioadă de timp o să reapară durerile astea deranjante pentru că o să aveți o infecție care acție la faptul că aveți mort ceva în organism, adică nervul a murit în canalul dintelui și ca o reacție au apărut microbi care cauzează o infecție la vârful rădăcinii și voi urmează să vă umflați. Cam asta simțiți. Trebuie să mergeți neapărat la dentist. Cu cât vă umflați mai mult și cu cât stați mai mult în situația asta, voi pierdeți os care se află la baza dintelui. Pentru că știți cu toții că dintele este înfipt într-un suport osos, osul care se află la vârful rădăcinii începe și se topește pentru că este mâncat de infecția de la baza dintelui. În momentul în care mergeți la dentist și faceți tratament de canal sau endodontic, tratamentul ăsta curăță toată mizeria, toată nervul infectat, inflamat care este pe canalul radicular al dintelui, se sterilizează acolo tot și se pune în locul canalului, în golul care a rămas acolo curățat și sterilizat, se pune un material care se numește gutapercă, care sigilează foarte bine tot dintele, așa încât să nu mai fie probleme pe viitor. Noi avem un pacient foarte drăguț care a fost de acord să îl filmăm în timp ce îi se face tratamentul de canal, așa că vreau să ne uităm împreună la film, să vă explic pe parcurs care sunt pașii care au fost parcurși în timpul tratamentului și revenim către finalul clipului cu adăugiri și cu explicații suplimentare. Hai să vedem! Pacientul este așezat foarte confortabil pe aceste scaune cu tapiserie foarte moale. I se pun ochelari de protecție și baveta de protecție. Aici vedeți parte din instrumentarul pe care îl folosește medicul endodont în momentul în care face tratamentul. Acele sterile.
cu care intră pe toată lungimea canalului de lucru, o să vedeți în timpul tratamentului. Practic, acele alea se adaugă la niște motoare speciale, la niște instrumente speciale. Sunt rotative, adică se mișcă foarte repede și se curăță și se instrumentează, cum spunem noi, se lărgește canalul mult mai ușor și mai repede folosind instrumentar rotativ. Bun. Pacientul este așezat în poziție comodă, ați văzut că i s-a dat telecomanda așa încât să-și aleagă să se uite la televizoarele din tavan, la orice își dorește el, pentru a nici nu simți când trece timpul. Ați observat pe scurt că i s-a făcut anestezie, după care aici i se montează pe dinte diga. Diga este acest cauciuc verde pe care îl vedeți în imagine, care se pune pe dintele la care se lucrează și poate și câțiva dinți de lângă, așa încât să nu ajungă salivă sau alte fluide din gură în momentul în care se lucrează, pentru ca dintele să fie steril. Medicul curăță dintele despre care vă povesteam, îndepărtează bacteriile, deci practic va fi un dinte steril și nu e voie, nu e bine să intre bacterii suplimentare din salivă, din cavitatea bucală, ca să poată infecta din nou dintele și canalul radicular. Bun. Există o clemă de digă, ca o clamă care se pune exact în, vedeți aici în imagine, cu care se prinde cauciucul ăsta verde, albastru, de suprafața dintelui pentru ca el să fie fixat pe dinte. Și medicul se asigură că este fixat, vedeți aici în imagine. Bun. Ați văzut acolo că are o radiografie pe marginea căreia lucrează. Este foarte important ca medicul să aibă toate informațiile vizuale, radiografiile cu felul în care arată canalul dintelui văzut prin raze, ca să știe exact care sunt dimensiunile de lucru, să știe la ce să se așteaptă atunci când tratează un dinte, care e forma rădăcinii, dacă sunt mai multe canale, câte sunt, se pot vedea lucrurile astea pe radiografie. Și aici doamna doctor a apropiat microscopul. Este un aparat destul de mare. O să-l vedeți atunci când se lucrează, că vă acoperă cu totul atunci când se uită prin microscop. Este foarte bine să se folosească mărire atunci când se lucrează pentru ca să vadă toate detaliile din interiorul canalelor dinților. Eu sprijin și le spun tuturor pacienților să aleagă un tratament la microscop pentru că valabilitatea, dacă putem să-i spunem așa, în timp a lucrurilor făcute, a tratamentelor stomatologice făcute la microscop este clar mult mai mare decât a tratamentelor făcute cu ochiul liber, pentru că medicul poate să fie foarte, foarte profesionist, dar sunt unele momente ca atunci când tratezi dinții mărit, așa încât să vezi foarte multe detalii, le tratezi mult mai corect decât atunci când nu ai avea mărire. Primul pas, despre care v-am povestit și anterior, este curățarea cariei respective. Deci se intră cu instrumentar, se curăță caria din interiorul dintelui, după care vă povestisem că se intră cu niște ace rotative pe canal ca să curețe tot canalul și să îndepărteze nervul mort sau afectat, inflamat din canal. Și ce aveți aici în imagine se numește un apex locator, adică este un instrument prin intermediul căruia se introduce un ac pe canal și atunci când acul ajunge aproape de vârful rădăcinii, bipăie instrumentul, o să-l vede, aparatul respectiv, îl vedeți și aici ce se întâmplă. Pentru ca medicul să știe că a tratat canalul radicular, că a scos nervul și a sterilizat dintele pe toată lungimea canalului până la vârful dintelui. E foarte important lucrul ăsta și o să vă explic la sfârșitul clipului, după ce am văzut tot, o să vă explic de ce. Bun, aici sunt instrumentele cu care verifică această lungime de lucru, o numim noi, și instrumentarul pe care îl folosește, am renunțat la acelea de mână pe care poate le vedeți cu toții atunci când se lucrează în cabinete fără mărire, pentru că este mult mai rapid și corect tratamentul făcut cu acele astea lungi rotative. Pacientul se uită relaxat la film, la orice își alege, între timp se lucrează asupra dintelui lui, se sterilizează, se îndepărtează toate depunerile din canal și partea de final, pe care nu am reușit să o surprindem aici în clip, este aceea de obturare a canalului, adică de umplere a canalului radicular. În cazul nostru se umple cu gutapercă, este roz portocalie gutaperca, este un material, arată așa, în dintele ăsta apare galben, dar este cam portocalie.
această gutapercă, în cazul nostru, noi la Dentalist am ales niște materiale care injectează gutaperca la cald, adică obturăm, închidem canalul folosind gutapercă încălzită, lichidă, pentru ca ea să meargă să închidă absolut toate canalicolele, absolut toate canalele accesorii care pot apărea la orice dinte, la orice canal. Și aici vedeți un pic mai bine la ce canale accesorii mă refer. Vedeți că sunt cu negru, sunt ies așa din dinte. Totul este ca tot dintele să fie corect sigilat cu această gutapercă caldă care se infiltrează peste tot și dintele va fi foarte corect tratat. După ce se termină tratamentul și se introduce caldă această gutapercă despre care vă povesteam, sunt multe situații în care se pune un pivot în dinte pentru ca să conferim rezistență dintelui care a fost afectat de caria anterior, după care ne trebuie ca dintele să fie acoperit fie cu o coroană de acoperire, fie cu un onlay, îl numim noi. Este ca o plombă întărită, ca un capăcel din material ceramic, din porțelan. Și aici este o discuție pe care am mai dus-o și despre care v-am mai povestit, dar întotdeauna e bine să vă reamintesc. Orice dinte care și-a pierdut nervul nu mai are rezistență, devine foarte casant și din cauza asta trebuie să-l acoperim cu o coroană de acoperire sau cu un onlay pentru a-i oferi rezistență și pentru ca forțele care vin pe dintele respectiv să se transmită egal pe toată suprafața dintelui și să fie corect realizat tot tratamentul. Vă spusesem în timpul filmării că este foarte important ca dintele să fie tratat până către vârf, tratat în sensul că sterilizat, dezinfectat, tratat mecanic cu acele pe care le-ați văzut și cu gutapercă pe toată înălțimea canalului până la vârful dintelui. Dacă se întâmplă, și se întâmplă, să fie tratamente de canal scurte, adică dintele s-a tratat până aici, să zicem, rămân 3-4 mm, poate chiar 2 câteodată, câteodată poate fi jumătate de canal, rămân fără să fie sterilizați complet sau fără să fie tratament de canal pe ei complet, peste o perioadă de timp care variază, poate să fie peste 6 luni, poate să fie peste 2-3 ani, poate apărea o infecție la vârful dintelui cauzată de faptul că această parte din dinte nu a fost sterilizată, instrumentată, umplută cum trebuie. Și atunci ajungeți din nou la medicul dentist care va reinterveni, o să se facă un retratament de canal. Le recomand tuturor pacienților care se află într-o situație de genul ăsta să aleagă un retratament de canal la microscop ca să se vadă foarte bine pe toată lungimea de lucru a canalului și să poată fi instrumentat, sterilizat, tratat corect tot dintele. Ca și takeaways, vreau să fiți conștienți atunci când vă alegeți medicul dentist la care mergeți și medicul endodont, mai ales la care mergeți, este foarte bine să aibă un microscop pentru că asta înseamnă că deja are mult mai multă atenție atunci când face tratamentul de canal, vede mult mai bine, are aparatură suplimentară care ajută medicul endodont să facă un tratament de canal corect și complet. Se întâmplă pentru foarte mulți dintre noi să nu mai aibă un tratament corect sau mai multe tratamente făcute corect la momentul respectiv. Asta ne răspunde o radiografie dentară panoramică. Faceți o radiografie pe care noi o să vedem toți dinții, vedem dacă există tratamente de canal scurte sau incomplete sau incorrecte, sau dacă există infecție în os la baza dintelui și vă adresați unui medic endodont care o să vă ajute cu retratamentul dintelui, poate chiar înainte să faceți infecție și să vă doară, să aveți disconfort. Doamna noastră, doctor endodont, este foarte drăguță, vă așteptăm la Dentalist să o cunoașteți dacă aveți nevoie, vă așteptăm la Dentalist să ne cunoașteți pe noi toți, fie la o consultație de stomatologie generală unde vedem pe radiografie dacă sunt probleme, fie la un detartraj, o albire dentară, orice aveți nevoie, toate tratamentele stomatologice se fac în clinica Dentalist, implanturi, aparate dentare, aparate transparente, absolut orice. Suntem în București, vă așteptăm cu drag să vă cunoaștem. Urmăriți-ne și pe rețelele de social media, TikTok și Instagram, să vedeți ce facem în fiecare zi. Noi ne vedem aici săptămânal cu un clip nou explicativ și vreau să dați subscribe și să-mi lăsați în comentarii ce subiecte noi ați vrea să tratăm, tot așa, în clinică, cu un pacient, ca să înțelegeți mai bine cum se întâmplă unele tratamente într-un cabinet stomatologic. Vă pup, să aveți o săptămână frumoasă!